Nu merge. Siti! Salut! E, amici, ce fac pe acasă? Salut, Siti! Salut, Siti! E, amici, ceva? Nu merge, mă, aici. Numai la Marino! poză merge. Neamarin, te strigă Tandorina! Hai, Siti, du-te și tu acasă. Acasă, hai, bagă turbo că te prinde radarul. Bravo, Sisi, hai. Ceau, Sisi, numărul 1. Ceau. Ceau, Neamarin, toți de tine. Hai, Neamarin, du-te acasă că te prinde radarul. Hai, Sisi, dă-i turbo, cu putea sexy. Bă, să-i că cu ăsta în murdărâs.